Ce ai hotărât? Vreau mai repede să termin cu asta. Nu faci chine. Ar trebui să-i mai dai măcar o șansă. Mă rog, Vasile Balanu, unde trăiești? Vasile Balanu, unde trăiești? Partea și aia. Чебан без овец, что Дунай без воды. Ciobanul fără de oi e ca Dunărea fără apă. Pentru prezicere e 1000 de lei. Nu și o problemă. Problema e alta. De o vreme încoace, viața mea nu mai are sens. Eu văd ce se întâmplă cu tine. Nu cred să mă poți ajuta. Pe mine tăți mă știu. Pe mulți am ajutat. Tipa, te știu tăți. O săptămână în urmă mi-a murit mama. Cu asta cum pot să mă ajuți? Toată lumea se naște și moare. Așa e. Dar n-am înțeles întrebarea. Dacă ai așa puteri, spune și trebuie să fac eu. Mă gândesc. Stați voi. Da, da. Da, vă aștept. Vă aștept. Pentru preziceri, veniți mâine. Da, mâine. E dimineață, da, dimineață. Dimineață, oameni. Oameni chiar nu înțelegeți. Dimineață, pentru preziceri, 1000 de lei, să vă mai repet încă o dată. Ați înțeles. Despre ce grăim noi? Despre puterile tale. Spui că poți să prezici viitorul, dar n-ai putut să prezici viața ta. Nu ești niciun fel de prezicător, niciun fel de extrasens. Ești un șarlatan. Ești un zero, ești un nimeni. Tu ai distrus tot. Și am și vrei de la mine. Cred că a venit să-mi eu rămas bun.